Salutare și bine la episod pe Shadow Playro. Astăzi ne jucăm Snoran, încercăm să terminăm misiunea din episodul trecut. După cum vedeți, astăzi ne-a răsturnat și încercăm să recuperăm tracul ăsta. Acum să vedem dacă o să ne iasă. Să încerc să mă duc cu Zixul ăsta să recuperez cât de repede posibil. Nu avem așa de mult de traversat. Sunt relativ aproape, doar relativ. Și aici fac dreapta. Sperăm că vom reuși să tragem tracul cu remorca și să îndeplinim această misiune cu brio. Dacă vom îndeplini această misiune cu brio, poate vom mai face misiune sau un task, ceva mai interesant. Nu uitați, dacă tot terminați acest videoclip, să lăsați un like și un follow, pentru că mă ajută foarte mult să facem noi 50 de followeri, să ne primim obiectivul ca să putem să facem din nou live-uri. Aș aprecia foarte mult dacă ați scrie și un comentariu cu ce misiune aș mai vrea să mai fac de aici, de pe această hartă. Între timp, când nu eram atent, mi-a spart și roata. Noroc că avem repair parts-uri, destul de multe. Suspensia, dacă vă întrebați, nu este stricată, așa apare la zixul ăsta, nu pot să iau damage la suspensie, așa este modul făcut. Ca să fie puțin mai OP. Bine, acum o suspensie un pic mai bună era perfectă, da? Ne mulțumim și cu asta. În teorie ar trebui să terminăm misiunea asta destul de rapid, dacă reușim să tragem acel trag dintre stânci, că nu mai avem atât de mult de parcurs. Acum vine greu. Dacă cu ăsta nu pot să stau eu, trebuie să mă răstor. Mai iau mult damage. Oare ajung? Ajung. Nu. Hai că încercăm așa. Acum o să fac ceva nebunește, da? Asta e o soluție bună. Dacă vin... Merge. Mă uita pe o rută mai bună pe hartă. Și cred că am găsit... Acum știm cum îl rezolv eu pe asta. Sau, dai. Atâta. Bun. Mai bine. Nu ți-ai răsturnat din nou. Acum... Teoretic l-am îndreptat. Dar trebuie să repar. O să repar fast. În primul rând trebuie să-l trag de aici. Și ca asta să încerc.
Hai. Hai că vine. N-am cum să nu fac o poză. Că e prea frumos. Dracu ăsta. Bun, acum vedem un repair. Bun. Un refuel. Și gata. Am rezolvat. Bulldog. În teorie ar trebui să avem un drum destul de ușor, dacă mergem pe aici. Tot în față, la stânga, stânga, ocolim, o porțiune, în față, peste pod, ne întoarcem și am ajuns aici. Teoria ar trebui să fie un drum ușor, dar nu știu. Mă bucur că am reușit să rezolv destul de repede cu bordatul ăsta, da? Aici avem un quarry destul de mare și interesant, îmi place. Stă un pic motorul mai încet la acest track, că se aude un pic cam tare. Și hai să îndeplinim misiunea asta cât mai repede posibil, ca să putem trece la una mai interesantă, zic eu. Dar vom vedea pe parcurs. Teoretic pe aici ar trebui să rupă tracul asta, dar nu știu. Exact. Care o putere incredibilă, da? Și în teorie nu știu cum să iau această curbă. Fără să dau cu remorcă. Dacă o iau, oare... Se blochează. Hai că încerc să forțez. Forțez când pot. Și am forțat-o cum trebuie, să băg remorcă. Sau? Băga remorca asta, trebuie să trag într-o parte cumva. Aia. Gata. Noroc cu winciu. Chiar mare noroc cu winciu. E o remarcă foarte lungă și știu ce să stea. Cum ar fi, cum ancăra o rachetă, ceva de genul. Nu înțeleg pentru ce e remorca asta, dar... Carrier Rocket Carrier. Ar fi un suport care racheta, da? Nu știu mai exact la ce se referă. Ce iară? S-a blocat în pomul ăla. Am insensibilă e remorca asta. Vedem pe hai. Mărim puțin procesul de deplasare. Nu te... Deci pe hai nu vreau să urce. Și grea e remorca asta. În teoria ar trebui să fie destul de ușoară.
Dacă nici acum nu pot să forțez, deja e nesimțire. Dacă v-ați uitat în episodul trecut, cei care sunteți curioși vă recomand să vă uitați. Am avut un episod foarte ghinionist, putem spune. M-am răsturnat pe stânca aia. A văzut cum a început și episodul ăsta, m-am ajutat cum eram suspendat. Și am decis să facem și partea a treia la acesta emisiune, că este una destul de complicată. Și cum e sezonul 4, cel mai greu sezon din Floran, am zis să facem emisiunile așa pe rând frumos, să nu dăm schimb la niciuna, să vedeți toate cum se fac, adică nu cum le fac pe toate, că unele le mai greșesc și eu, mai greșesc o rută ceva. Deci nici aici la coborâre n-am putut forța pe hai, că e remorca asta mult prea lungă. Mi se pare foarte sensibil tracul ăsta cu emoții astea imense. Și trebuie să aibă un motor foarte mare. În zăpadă mi se pare că nu excelează cum trebuie. Și că alunecă, degeaba am lansări. Alunecă destul de mult, îmi pare. Nici aici nu poți forța un hai. Ba? Hai. În ce m-a lovit? În piatră. În piatră care era aproape dreaptă, m-am lovit. Cu fața. Bor. Bine, acum, dacă e așa, bara e cam jos, cârligul ăla. Cam în curte, nu aș putea da jos. Dacă pot da cârligul ăla jos, mă uit după. Curba largă. Așa. Hai să mărim un pic viteza. Asta nu e un camion de viteză, trebuie să ai răbdare cu el. Să conducem un pic de la volan. Te aud un pic cam tare. Se pare că la orice denivelare, dă prește, uite. Stai de la cârlig. La cârligul ăla. Nu pot să trec aici. Prea mișto. Așa. Trebuie să schimb neapărat bara aia din față dacă pot schimba cârligul ăla. Că nu-i ce trebuie. Se mă încurcă foarte mult cârligul ăla. Mai ales de orice denivelare. Iar și aici am dat. Acum am observat și eu de cârligul ăsta, că mi se părea că la orice denivelare de cârligul. Să grăbim un pic viteză, zic. Dar nu vrea să prindă mai mult. Și la, acum vin niște denivelări și gata. Și aici de cârligul, în piețile astea mici. Deci dacă am pus bara greșită cu cârligul ăla și posteau cârligul ăla, m-am trolat singur tot episodul. Nu. Bun. Am încărcat-o, cum ar veni. Da, înțeleg asta. Ce mai putem să luăm? Plant Restoration. Că ăsta e pe Cosmodrom.
Rocketul, hangar, cosmodrom. Nu, lasă rocketul acum. Aici. Da, hai să facem asta cu rocketul. Da, luăm rocketul de aici. Da, sincer, trebuie neapărat să schimb asta. Cârligul ăsta, când... Sau îl schimb dacă îi duc rocketul ăsta, să-l transport un pic mai acolo. Trebuie să-l iau numai. Să vedem cum îl luăm. Mamă, ce greu de transportat arată asta, da. Hai să fac o rută. Cel mai safe ar fi... O pot duce în stânga? Stai să mă uit. Da, pot încerca să scutez acum, să mă mai întorc. Fim pe drum și aici las remorca, aici în zona asta, ca să când dau recover. Dăm pe un nou plus. Să încercăm pe auto, să vedem cum merge. Un low plus. Am mai mult aderent. Mamă, asta... Deja pe astea părți din rachetă. Am citit și unde scrie că trebuie să facem tot chestia asta ca să lase și noi o rachetă, dar nu mă gândesc așa. În detaliu fiecare parte. Și mi se pare că sunt blocate roțile. Ce dau cu aia de șina de tren. Hai. Hai, cum zice lectură idolul meu. Zi să mă arăt. Deci aici chiar își arată puterea acest drag. A făcut burtă remorca și m-a putut să o tragă. Aici chiar mă surprind. Prinde și noi farurile, beacon-urile. Te dăm bici. Nu vrea să treabă. Atâta greutate. Dacă mergem pe aia să fie constant. E mai oprim la ce de nivelare. Aici din la volan pare că totul e normal, că nu transportăm nimic mare. Când ne uităm în spate... Mamă, de aici nimic nu se vede. Cred că era să o gafez. Mă răsturnam aici. O gafam rău. Nu te opri la pietrele astea, te rog eu. Aia. Aici la pietre cu cârligul ăsta mi-e frică de rău. Avem coborâre. Totul ar trebui să fie safe. Să nu fie niciun fel de problemă. Dar nu știu. Să mă uit de la
Nu, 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 nu. Nu. Nu face este. Hai să-mi dau un recover să mă uit la bara asta. Aici front bumper, așa. Da, n-am altceva mai simplu. Front, front bumper. Ceva mai sus. Asta. Asta cât e. Asta n-am trebuit să dau. Nimic. Deci aici, în episodul trecut, m-am returnat pe drumul ăsta, să vedeți în continuare când vă arăt. Deci nu vrea să ia curba, el să fac așa. Ce un pic de la volan. Aici, pe drumul ăsta, n-am făcut. Vedeți voi. Nu trebuie să aibă nicio problemă cu lovirea. Bari. Da, după cum vedeți, m-am băgat mai tare să vedem dacă dă cu ceva, cârlix, așa, da, da. Lejer. Am vrut să dau turn un pic, că era să dau recover din greșeală. Nu, nu, mi-a bătut joc. Deci aici efectiv mi-a bătut joc. Ca ultimul noob. M-a lovit de piatră. Doamne, ia atentul câteodată. Vezi că am luat pentru prima dată curba asta, bine să mă aflu în ăsta. De data asta încercăm să mergem mai fast, să grăbim un pic. Să nu mai testăm nimic. Așa ca să ne pierdem viteză. Da, unde m-a răsturnat, că și mi-e rușine. Hai că tem și partea asta. Și am ajuns de unde am plecat. Perfect. Aici, în regiunea asta m-a răsturnat de mult. Un pic mai în față. Să vă și arăt. Chiar aici în față. Și era să mă arătăm și acum, că n-am pus frână cum trebuie. Noroc că am avut un copac mai mare. Pornim biconturile, dacă trebuie aici. Ce frumos să văd seara pe jocul ăsta. Ce chiar bag haiul. Că nici aici nu-i bun haiul, nu mai știu cum e bun. Și
Și am ajuns înapoi la remorcă. Hai că continuăm cu expediția noastră. Bun, am atașat trailerul. Reticulăm pe aici. Ocolim, dăm. Și teoretic aflăm un drum foarte ușor prin asfalt, majoritatea drumului, da? Și ce ne așteaptă? Hai să mergem și pe noapte să vadă mai mișto. Cum ar veni, facem partea a doua la misiunea aia. Facem încă o misiune care se continuă emisiunea asta. E frumoasă. Avem ceva foarte mare de făcut, dacă mă plângeam când am încărcături mari. Am pe arta asta. Hai, să ne pierdem aderența. Hai, nu te opri. Nu pierde aderența. N-am cum. Ce chiar n-aveam cum să nu pierd aderența. Am forțat prea mult aia ăla. Are și camionul ăsta niște limite. Și mai ales dacă e o curbă strâmtă, pe o morcă asta imensă. E ce mă lovesc de stânci, ca să înțelegeți, ca să iau curbele mai largi. Stai un pic. N-am cum să iau poliș. Bine, am fost eu poliș, dar nu. Iau bine pe aici. E periculos că mă pot răsturna. Nu. Bine. Și mai avem foarte puțin până la destinație. Până să trecem adică pe cealaltă artă, nu până la destinație. Pe cealaltă artă nu știu unde e hangarul. Poate fi undeva foarte departe. Dar cred că e și undeva departe. No. Mi-a rupt o roată. N-am ceva să repar. Am. 2 ore de rezervă, am reparat. Perfect. Vedem viteza. Deci chiar n-avem cum să nu-i dăm viteza. Era culmea acum să nu damage de la bariera aia. Că mai aveam efectiv 1 metru și dădeam ea cu toată forța. Sper să nu-mi facă bug-ul ăla când mă transport partea artă, că să mi se răstorne încărcătura sau ceva de genul. Hai, dacă ai putea intra un pic mai repede pe Cosmodrom, să vedem până unde avem ruta, să vedem dacă continuăm în acest episod sau în alt episod. Cu toate acestea, până se încarcă arta, aș vrea să vă reamintesc să lăsați acolo un like și un subscribe. M-ar ajuta foarte mult să facem noi 50 de abonați, să îndeplinim acest obiectiv, putem spune. Să dăm skip. Deci, asta vom face chiar în alt episod, că nu avem cum să terminăm în episodul ăsta.
deja am întins foarte mult episodul ăsta. Eu sunt Shadow Playero, vă mulțumesc foarte mult că m-ați urmărit și m-ați vizionat. Vă urez o seară minunată, pa, pa!